ce? Facem câteva declarații înainte de semnare, da? Cred că mai târziu. Aici se înregistrează sau nu? Da. Dați-mi ștampilul. Ștampilul, da? Obligat ștampilul. Celălalt cred. Cartela este lucru secretariat. Dar deoarece noi primim miniștri pentru asta? Da. S-au pus la sală. Domnului Iorachescu, mare maestru, felicitările noastre. Într-o bună competiție, așa cum este benefică sportului, într-o răspândire și extindere, de fapt, a arei geografice a sportului minții, șahul, felicitări, am plăcerea să colaborăm cu parcursul. Mulțumesc. Și vreau să vă mulțumesc că inițiativa noastră a fost primită. Până la urma urmei, aducem șahul în tânără generație. Tânăra generație mai departe crește și devin campioni. Deci, pentru promovarea lor este, să zicem, datoria noastră. Și mai departe venim cu acțiuni concrete, care pe lângă acest acord mai este și regulamentul torneilor și competițiilor care l-am prezentat. Eu vă mulțumesc mult. Mulțumesc de asemenea. Motivul este unul. În primul rând, noi avem o școală de șah bună în Republica Moldova, care a dat mari maestri. Asta este o performanță pentru Republica Moldova, este o emblemă pentru Republica Moldova și așa cum ați numit totuși și dumneavoastră, este sportul minții. Lucru foarte important, care vrem să-l promovăm inclusiv în rândul tinerei generații. Mă bucură că alături de domnul Iordăchescu, iată, recent am mai avut un eveniment, un turneu de șah în aer liber, unde domnul Iordăchescu a avut ocazia, hai să zicem așa, să joace șah cu mai mulți tineri diferite vârste, până în 20, până în 15 ani. Și asta este un lucru bun, este un lucru îmbucurător și este un lucru care vine în concordanță directă cu politica Ministerului Tineretului și Sportului și atunci avem obligația să susținem asemenea inițiative. Da, înainte de aceasta aș vrea să spun poate ceva noutăți șahistice, dar nu prea la temă. Deci ieri s-au încheiat campionatele europene la șah și noutăți foarte bune pentru Moldova. În categorie de fete 18 ani, Diana Baciu, care a devenit campioană europeană, deci o felicităm. Noi, toată comunitatea șahistică, este un semn foarte bun. Înseamnă că noi mergem pe cale dreaptă, deci pentru a dezvolta șahul în tânără generație. Un al doilea rezultat este încă mai bun, consider, pentru că ține de șahul între băieți. Deci este locul 2 la băieți la 12 ani, Nikita Morozov. Deci rezultat de juniori nu am avut de nu știu câți ani, deci cel puțin de 15 ani nu am avut rezultate, locuri premiante la campionate mondiale și europene. Încă un rezultat foarte bun și încă o dată această chestie confirmă că trebuie să dezvoltăm șahul prin școli, prin tineret, prin tânără generație și, bineînțeles, că în toată Moldova. Vreau să felicit pe învingători, pe antrenorii lor Boris Itcă și Vyacheslav Slovineanu și ne alăturăm și noi, Academia Națională de Șah, la aceste urări, la aceste rezultate. Acordul de azi pentru noi este foarte important. Vă mulțumesc, domnul ministru, încă o dată pentru că ne-ați primit, că ați primit această inițiativă. Acordul încheiat cu Ministerul Educației mai mult ținea de instruire prin șah, deci șahul în școli. Dar bineînțeles că șahul nu este o materie ca toate celelalte, de exemplu ca limba română, matematica. Deci ea nu poate fi studiată și dacă ai învățat toate cărți, devii maestru. Nici pe departe nu e așa, șahul este în primul rând sport, deci concurența, turnee, competiții, cantonamente, pregătiri. Și bineînțeles că
Pasul următor, deci după ce copiii ajung la un nivel oricare studiind șahul, sunt turneele în care ei trebuie să participe. Aici, pe lângă acord, n-ai mai făcut regulamentul campionatelor Moldovei la șah între elevi, atât individuale atât și pe echipe. Deci prima fază va fi campionatele școlare, a doua fază campionatele raionale și a treia fază campionatele mondiale. Deci noi, Academia Națională de Șah, vom contribui la acest proiect, deci prin mai multe aspecte. Cel mai important eu consider că deci câștigătorii, învingătorii acestor campionate naționale vor fi pregătiți de maestri și mari maestri internaționali într-un cantonament specializat pentru campionatele mondiale între elevi ce va urma peste o lună după fazele finale. Asta este unul din punctele acestui aspect, acestui regulament. Mai departe, intenționăm să organizăm o serie de turnee Grand Prix în acest an, 8 la număr, începând cu luna noiembrie, deci aproape fiecare lună până vară. Deci asta ce ține de sportul pentru toți, inclusiv și pentru amatori și profesioniști. Deci avem mai multe proiecte și vreau să mulțumesc încă o dată Ministerul Tineretului și Sportului care a susținut și ne susține în aceste proiecte. Mulțumesc! Gena! Parcă unde? Tu ești presa națională. Da,